Ei, salut! În acest episod nu vom discuta despre candidați politici, pe cine să votați și așa mai departe, nu mă interesează, sincer. Vom discuta doar despre ceea ce se întâmplă în momentul de față în România, ceea ce este cel mai popular în orele astea, despre faptul că doamna Elena Lasconi a postat sau a făcut publice aceeași chestie, niște poze cu Nicușor Dan, cu Ponta și cu domnul Antonescu, cred, nu știu sigur. Cum că ei au avut un meeting din ăsta secret, că s-au întâlnit în secret și așa mai departe. Am găsit pozele, doar o secundă, investigație, ok. Am găsit pozele, este vorba, ignorați această poză, o să facă sens mai târziu. Am găsit această poză, da, se vede silueta unei mașini cu un gard, ăsta este domnul Ponta, Nicușor Dan, care la fel, după un gard, face imediat sens astea două poze, și cred că este domnul Crin Antonescu, nu știu sigur, o să-i zicem X lui ăsta, pentru că nu vreau să zic un nume greșit, da? În ambele poze putem vedea silueta aceleiași mașini, cred că este o Skoda tip Jeep sau un BMW, nu-mi dau exact seama, dar după faruri pare Skoda. În toate trei pozele, parcă acești domni ies parcă dintr-o peșteră, de undeva, de unde nu există lumină, un drum rural și așa mai departe. Bun, astăzi, cu ajutorul tehnologiei și avansurilor tehnologice, adică inteligenței artificiale, vom scana fiecare poză cu 1, 2, 3, 4, 5 site-uri diferite de scanare. Fiecare poză. Practic o să luăm poza cu domnul Ponta, să o punem aici. O să facem tot asta simultan. Asta deja mi-a dat rezultatele, ok. Yeah. Site-ul ăsta e mai greu puțin. Băgăm și imaginea asta. Și la deepfake o să explic. De fapt o să las site-urile astea să arate dacă tot ce zic eu, dacă pozele, pardon, sunt reale sau nu, și după vom vorbi fără a folosi site-uri, cum mi-am dat seama instant, cum le-am văzut, că sunt generate sau alterate sau domnii din poză sunt puși în poză, nu sunt, deci fotografia când a fost făcută, eu cred că a fost făcută fără domni, fără, să zicem, Nicușor Dan, dar după Nicușor Dan a fost pus în poză, să pare că a fost acolo. Bun, hai să-i dăm Analyze. Avem rezultate destul de ok pentru doamna Lasconi, 63% content normal, să zic, și AI 36%. Toată chestia asta cu AI detection merge prin image analysis, pattern recognition și classification. Citiți aici dacă puneți pauză și citiți dacă nu vreți să știți mai multe. Aici 63, aici 63. La metadata avem 70%, adică practic ce se află în spatele pozei pentru cei care nu cunosc așa bine domeniul. Noise, practic doar date care nu fac sens, 41%. Compresie, la compresie au un scor bun, însă la autenticitate, adică imaginea dacă este autentică sau nu, s-au detectat artificial patterns. Și aici aveți color analysis. Da? În prima parte a pozei, normal, foarte multă culoare, reflexii, farul, stopurile mașinii și așa mai departe. Reflexii ce par a fi parcă arde pe interior mașina, decât dacă aici, în zona asta, deci în poză, în dreapta, era o oglindă, reflecta și aici. Aba nu, au stopul de sus. Domnul Victor Ponta pare puțin chior, dacă vedeți ochiul, în fine, capul lui la fel puțin strâm, însă este puțin probabil ca stopul de pe eleron, el fiind în dreapta mașinii, dar în spate, lumina să-i vină pe partea dreaptă a feței. Normal trebuia să-i vină de aici încolo, pentru că lumina se duce în partea aia, nu se duce așa. Nu știu să explic exact, cred că ați înțeles. Error level analysis, avem foarte multe erori pe partea de poză. Aici API
pare cam dubios site-ul ăsta, în fine. Aici avem un scor mai confident, 67% original. La deepfake scan încă nu a găsit uploading image. Am înțeles, bun. O să verificăm următoarele imagini, ca să nu pierdem timpul, cu Nicu Șordan. Hai să mergem și aici. A doua poză cu Nicu Șordan. Un scor mai bun. Ok, one second. Bun. În a doua poză, rezultatele spun altceva. Avem detectarea pe partea de pattern-uri la AI cu 54% și human 45,54%. Aici avem 73 authenticity score. Disclaimer, toate site-urile scanează diferit și ne arată doar o idee simplă după care noi să pornim, da? Autenticitatea este slăbuță, nici măcar jumătate. La fel avem foarte multe erori. Culorile ar fi doar în partea asta a pozei, însă avem aici ceea ce pare a fi o lumină, dar numai lumină nu e. Cu culoarea cravatei, însă în partea asta pare alb-negru, da? Deci gri, negru, alb, mă rog, culoarea pielii, negru pe aici, puțin alb aici. Noi 77%, metadata 70%, compression. Urmăriți că și la poza cu domnul Victor Ponta și la poza cu domnul Nicu Șordan, aceeași compresie, deci același rezultat la compresie poate ieși doar în cazul în care s-a folosit același soft pentru editarea, prelucrarea sau facerea imaginii. Deci dacă s-a folosit același telefon, dacă a fost editat cu același soft, fiecare telefon sau software cum e Adobe Photoshop sau Adobe Illustrator și așa mai departe au un stil de compresie diferit. Astfel, dacă eu editez o poză cu Adobe Illustrator și una cu Adobe Photoshop, poate să-mi iasă același rezultat pentru că e de firma Adobe. Însă dacă iau, nu știu, CapCut împreună cu Adobe, compresia va fi diferită. Fiecare compresează pozele diferit, ok? Bun. 67.50. Asta e poza cu domnul Victor Ponta. Ok, o să o punem pe următoarea, la scanat. Continuăm cu ultima poză, cu domnul X. Aceasta, analyze, continuăm. Nu așa. Aici, ok. Puțin mai nasol. Vă explic imediat și de ce. Ok. Avem rezultate pozitive pe partea de human, rezultate negative pe partea de AI. Negative adică mai puțin AI decât human. Poza asta, eu cred că este cea mai nereușită din toată schema lor. Următorul site spune că metadata-ul e 70%, ceea ce e foarte puțin. Noise-ul este mai mult decât metadata-ul. Compresia, vedeți, în celelalte era 97, acum este 96. A fost compresată cu același soft sau făcută cu același telefon, deși telefonul este extrem de prost dacă aceasta este calitatea. Autenticitatea 32%, clar, poza asta este falsificată. Erorile le vedem, nu le mai vedem toate împrăștiate în zona asta, le vedem și pe la început, editare în partea asta, le vedem și pe aici, editare în partea asta, unde este persoana în sine, da? Și în partea asta, adică toată casa, să zicem, cred că asta este o casă unde s-au întâlnit ei, da? Bun. Erorile astea ne spun că partea de aici, da, împreună cu blurătura asta de aici neagră și cu mașina au fost inserate. Centru, domnul X a fost la fel, inserat. Putem vedea că de la torso, deci de la pelvis în jos, el nu mai are picioare. Acest gard ne permite să vedem stopurile mașinii, însă nu ne permite să vedem picioarele, însă ne permite să vedem mâna. Lumina
foarte proastă chestia asta. Nu știm ce este blurătura asta de aici. Credem că este un boschet, însă mâna, dacă o vedeți în exterior pe aici, se vede. Ia să vedem. Site-ul ăsta o să-l închidem, ne dă același rezultat. 0.17. Nu o să ne luăm după Clear Truth, pentru că ăsta este deep fake, adică dacă fața a fost înlocuită, însă l-am pus gândindu-mă că va da vreun rezultat. Ok, bun. Toată poza o să o luăm să o inspectăm noi. Dacă punem toată poza, AI-ul nu poate scana practic fiecare în parte, scanează toată poza de la coordonate la coordonate și nu ne iese nimic. Am vorbit despre domnul X, erorile astea, toate pozele sunt foarte proaste. Domnul Ponta este în spatele mașinii și pare că avem un gard din sârmă sau pur și simplu chestii metalice. Avem aici boscheții pe care cred că îi vedem și în partea asta. Ok, avem acest acoperișul, vedem acoperișul și aici. Aici, uitați cum vedem acoperișul. Dacă vă uitați, partea asta este rotunjită aici, da? Aici partea se duce în partea asta, da? Deci se duce mai în stânga aici decât aici. Acest pilon, să zic, îi zic pilon, nu știu exact cum se cheamă. Aici se deconectează de la casă. Probabil că este o scurgere, însă ne dăm seama că este pusă aici din cauza că în poza asta au editat-o mai prost. Da? Aici este rotunjită, aici nu se vede deloc. Pentru că aici poza este făcută cu zoom, nu este la fel făcută ca în astea două, da? Am discutat despre poza asta, e clar, e fake. Aceste zăbrele pe care le vedem și aici, cred eu că sunt falsificate. Din ce sens? Dacă erau chestii metalice, noaptea, doar cu lumina asta chioară, unde lumina asta nu se vede aici, da? Nu vedem lumina aici. Și nici o lumină pe capul domnului X, nici o partea dreaptă a feței de unde bate lumina mai luminată la Nicușor Dan. Fața este exact la fel, lumina parcă n-ar exista acolo. Ce să mai... Așa, continuând, acest gard, dacă era gard normal și nu era editat, nu părea ca o foaie A4 când o îndoi de mai multe ori o lași acolo și după o întinzi. Da? Deci trebuiau să fie pur și simplu niște linii și în cazul unui zoom, liniile nu se vedeau, dar se vedeau drept. Deci nu ai cum. Aici se vede drept. Așa ar trebui să vadă și aici, însă aici sunt mai pixelate, mai în fine. Ok, pentru... am găsit un selfie pe net, l-am căutat, nu știu exact cât este de real, însă vom compara rezultatele la ultima poză, da, 52 cu 47. Vreau să văd dacă un selfie, ce statistici are selfie-ul, da? Mamă, da. N-au și site-urile astea un sistem de drag and drop bun. Bun, selfie-urile vedeți că au alte, cum să spun, authenticity score-ul ține și de unde am luat poza și prin câte servere a trecut și așa mai departe. Dar, dacă ne uităm, hai să mai iau... Aici, automat, rezultatul e mai mare față de pozele pe care cu domnii. Da? Bun, o să luăm poza asta, unde avem 70 cu 74 cu 96 și 32. Aici avem 85, da? Unde aici avem 70%. Noise mult mai puțin, unde aici avem mult mai mult. Adică date, v-am zis, care pur și simplu doar zgomot. Nu fac nimic, sunt doar biți. La compresie 95%, 96%. Înseamnă că aceste două poze, probabil că amândouă au fost băgate în Photoshop. La autenticitate avem un procent scăzut, v-am zis, trece prin mai multe servere, aici 32%. Despre pozele astea, autenticitatea nu ține prin câte servere a trecut, pentru că am luat-o de la primul site care a postat-o, da? Deci a plecat de la doamna Lasconi,
la acel site a atins doar un server. Ok. Și aici putem vedea aparent că detectează niște erori în zona asta și în zona asta. Ne arată și fața. Da, deci am discutat despre faptul că fiecare persoană de aici este adăugată în poză. Putem vedea fața domnului, da? Este adăugată în poză. Mașina este adăugată în poză. Partea asta, adică partea asta este adăugată în poză. Cu domnul Nicușor Dan, o secundă doar. Cu domnul Nicușor Dan, fața lui, o vedem aici. Majoritatea lucrurilor au fost adăugate. Iar aici tot domnul Victor Ponta cu mașina au fost adăugate. Deci, oficial, mă rog, am ajuns la concluzia că pozele pe care doamna Elena Lasconi le-a postat pe internet ca fiind autentice sunt de fapt falsificate. Personajele au fost adăugate în poză sau editate mai departe, photoshopate, iar toate pozele au ieșit din același soft de editare și prelucrare. Din punct de vedere tehnologic, very bad job făcut de echipa ei de IT sau de falsificatori sau mai știu eu ce echipă mai are ea. Domnii de la DICOT, pentru că am înțeles că domnul Victor Ponta cu Nicușor Dan și cu X au depus plângere. Se va arăta cam la un fel de analiză din asta fac și ei la poze, să vadă dacă este fals. Ei vor câștiga, vom vedea asta. Da, cam asta a fost pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, share, distribuiți. Abonați-vă la canal, s-ar putea să mai postez mini-documentare de genul ăsta pe partea de IT, tehnologie, securitate, cibernetică și așa mai departe. Și ce să zic, să aveți o zi bună și să vă feriți de fake-uri pe internet. Salut!